numele meu este Mircea și bine m-am găsit la un nou episod de Survival Games. Alături de mine este Raul și jucăm pe mapa Holiday Resort. Da. Raul, uite-te aici. Aici e Raul. Uitați-l. El se distrează. Nu, Raul. Da. Hai. Wow, n-am Ia-mi ce ești tu, mă? apucat să iau. Mamă, ce aiu. Hai, mă, dar numai de ce dai? De ce dai? Eu? Nu, tu le pre ăla. Hai, mă, că te mor ăștia. Nimic, n-am primit. Hai rapid, mă. Hai, Păi nu mă arăt din chestul, mă, hai. hai. Hai pe aici. Mergem până pe... Vezi să nu sunt pe acolo. Da, da. Cred că de când jucăm Survival Games, tot asta îmi spune la Holiday Resort. Să nu pic acolo. Păi nu, că așa i-am zis la cei principiu, te de acolo pica. După ce am spus, de ce nu i-am spus? Ha, așa că mai bine te asigur, nu? Da, poate prinde acum o sabie. Ce este prin sabie? Că se băga parașuta asta. Am prin sabie. Raul, unde ești? Am prin sabie. De ce dai tu pe ăsta? Unde ești? Nu, nu ești tu, mă. Unde ești tu? Era să trag după tine, bă. Nu, nu ești. Aici, acolo ești. Nu ești, mă. Bă, Bă, nu sunt eu, mă. bă, nu ești tu ăla, mă. Nu, mă. Tu ești ăsta. Hai de capul meu. A, da, mă. Da, mă. Mor. Mi-e trebuie, mă, să ce să zic. God. Deci 3 săgeți am dat una după alta și abia au murit, nu știu cum. Uite acolo chestul, bă. Și luat. Semințe de... Dar ce scuze, Bă, hai, mă, bă, nu mai... bă, mi-a luat, tu ai dat. Zi-mă, tu ai dat. A, ăla era, tu l-ai omorât. Da. Șmecher. Mă, hai pe aici. Hai că mai sunt chesturi, nu multe chesturi, foarte multe chesturi. Extrem de multe chesturi. Avea sabie, nu avea sabie. Cum să aibă sabie? Nu, e prost, cum să nu avea sabie? Tu ai sabie. Poftim? Și tu ai sabie. Și tu ești prost. Bă, E tia de aici de păr. nu vorbește urât. Ia-ți brișcă de acolo. Mișcă. Unde? Bă, unde ești, mă? Ai ratat aici ce? Era luat. Le-am luat. Uite din chestul ăla, mă. Și am o puțină de invizibilitate. Brișcă. Ce se numește brișcă? Ai poțiune de invizibilitate? Da. Bă, du-te, bă. Nu, să mă duc. Păi la deathmatch îți dai toate itemele jos și când rămâne ultimul, pa, pa, pa. Nu că rămâne ultimul, că mai rămân câteva secunde. Stai, bă, bă. Unde ești? Ai luat ce stă de aici? Nu. Era luat. Nu, hai, mă, vezi? Da. Hai că vin, hai că vin un cărpar. Cărpar pe dracu. Merem pe el? Da, bă, ce mă duc pe el. Unde-i? Hai, uite. Care pe el? Aproape full gold. Jet track to make. Să mă cam ca și... Raul, Da, și... Dă-mi și mie armură. da, da. Deci... Străbă, Da, descalță-te. 4, da, mă ia și buții. Așa. Hai, cred că n-am armură, bun, la fine. Ok, hai pe aici. Raul, hai să mergem pe plaja aia. Nu, tu vine aici cu mine. Pe aici. Și că ești să un chest. Uite acolo. Sabie de lemn. N-avem cum să pierdem tura asta. N-ai de unde să Numai știi. dacă îl vedem pe unul full diamond. Acum, pe meciul ăla, cum am zis pe meciul ăla, mă. Da, bă. Full diamond, mă, și avea și sabie enchantată. Da, era și cu Emicea. Și avea și puțin. Uite, armură, am armură mai bună ca ta. Ha? Am 3 vieți de alte armuri. Era unde?
Aha. Să umbli mai ușor. Hai să fac și eu la fel cum ai făcut-o mai înainte. Ce? Așa. Fac ordine în inventar. Gata, hai. Ăla e... Da, da. Wow, e unul acolo. Nu i-am dat. Hai, urcă-te până la fac eu. Tu ești prin copaci? Da, mă urcă-te. Bă, uite-te pe aici, urcă-te. Ah, Avem 6 bete și ai mâncare? nu. Deloc? Am un pește, ia. Nu, ia. Ia-mă de acolo, bă. Ce? Unde? Ah, mergi, mergi. Unde ești? Nu ce mă. Aici. Am intrat înăuntru. Nu. Am întâlnit. Ai sabie de piatră. Nu. Ia. Oh, bun. Bun. Bă, uite, bă, vine unul, bă. Unde-i? Nu-l văd. E afară? Am prins. Bă, bine, scuze. Hai, Da, mă, știu, mă, tot să dau. Lui în tine. da. Așa, dar cum e asta? Ce mai străbăție? Bă, cască și buți. Oh, bun, uite, las-o cred că e. Mamă, bă, omoră! Ești gata. Mi-a omorât? Da, mă. Câte veți mai ai? Două. Ia mâncă ăsta. Pentru orice pentru toate. Lasă, Bă, hai să facem 2 sabie de fier. lasă că nu trebuie să se regenerează. Oh, ai 4 iron. Am 5. 5. Nu m-am speriat că te bat. Hai, mă, liniștit. Ia uite așa. Și așa. Și cască. Înlocuim N-am cască. asta. Buți. Hai să ieșim. Hai, stai un pic, ăsta ai. Hai că e cam întuneric și nu-mi place. Dă-te. Hai să punem fishing rod-ul aici. Hai că eu mă uit să nu vină cineva. Iron 2. Hai să luăm acolo, stai un pic. Stai. Să punem și ăsta, mâncare punem aici. Asta aici, hai pe mine. Unde ești, mă? Afară. Mhm. Aha. Câte armuri ai? 2, 4 și jumătate. Eu am 3 jumate. Iată, hurțicuri luat. Hai să mai trebuie și pentru orice pentru să mai trebuie și extraibu. Facem așa la schimb. Ok, bun. Hai să intrăm aici în vila. Aici nu e nimic. Înăuntru sunt chesturi. Wow. Sunt din alea cu itemele. Deci să înțeleg că nu. Și m-am speriat. Hai să Am coboară mă odată. Pe aici ai fost, bă? Da. Uite, uite, uite. Ah, era doar aia de la pat. Haide. Așa. Ce faci? Uitam cu F3. Au. Aici. Uite-l. Uite. A, prin spatele. E luat? A? Deci lua și luate și chestul de aici. Dacă văzut și deschis, înseamnă că-s luate. Nu. Ia. Unde ești?
mai Haide, hai aici pe plajă. am 24 de bețe. 24 de bețe. Bă, hai să mergem pe lângă spawn că se înțeleagă și 100 de refil. Nu, haide. Eu asta vreau să spun și de refuzat. E cum Are chelim. film? Da, chelim tot de acolo. Hai să luăm astea, că și aici sunt multe. Lasă-le, le luăm pe aia după. Păi poate acolo e deja cineva. Păi dar nu uita să-i batem. Da, mă, clar. Bine, cu ce armură am, măcar să prind multe fier. Eu am 3 fier. 3. Da, Mai una și faci buți. 8. Mai 5. Ca să ce? Am armură gata. Wow. A, bun. Hai da. Bă, stai un pic, Nu da. se vede absolut nimic. Și nici... Bă, cu textura care am se vede. Da, băi, și eu dacă eram cu glanful... Nu e nimeni. Aiurea. Raul, nu se doare film. Sudare filmul, mulțumesc. Eu cum ar fi am prins chestii bune. Uite, bă. Da, haide să mai luăm o dată chesturile pe care le-am luat. Pe aici, mie, da, pe aici am venit. Nu, hai că mai știu niște chesturi tare bune. Hai acolo pe plajă. Mai las să mă împing de față și mă împing de lateral. Bă. Bă, dar stai, mă. Stai că nu știu cum urcam pe aici, uite așa. Golden Apple. Grapple. Bă, câți player suntem? 5. Destul de mulți, bă. Da, nu o să mai fie, nu o să mai fie. Este chest. Da, stau, nu. Degeaba. Nu, hai cu mine. Unde? Hai, Încotro. hai. Du-te la pe cealaltă, bă, te-ai pe tine să arete. Nu mai pe aici. Pe unde? Aici un chest. Atunci hai să urcăm pe aici. Mamă, ăsta a avut fel în el. Bă, câte mere ai? 1. Dă-l încoa. Enchantat. Nu, neîncetate. A, 2. Dă-l încoa. 22 de mere ai avut. Da, am avut 21. Nu, 20 am avut, mai dat 2. A, bun. Uite, chest. Ăla. Atunci aici e Nu, alt golden apple. alt golden apple. Da, am 2. Raul, nu, asta era mapa, nu. Zic că era mapa aia de, treceai prin perete acolo. Ba da, asta e. Asta e? Bine, da, mergem acolo. Prima am venit aici ca să luăm. Asta după aceea... Noi, alt golden apple. 7 diamante, 7 diamante, 7 de asta. Ia, bă. Avem 3, să avem 4-4. Păi aveam 4, mă. Tu câte ai? Ce? Câte ai? 2, acum am 2. Păi noi acum am 3. Păi ne-a zis că ai 7. Bă, zic că 7 fier, mă. Ah. Bă, hai pe aici. Pe unde? Uai, Raul, Mm. 5 minute până la deathmatch. Bă, vii pe aici unde sunt eu, mă. Unde? Pe apă. Stai, dar tu pe unde te-ai dus? Pe apă. În spatele tău, mă, surdule. Da. A, uite acolo. Păi pe acolo nu am intrat. Bă, tu taci vino.
Hai să urcăm. Nu, că ora stăm pe loc. Dar nu-mi place că e noapte și pe filmare se vede aiurea. Se vede mai bine că suntem în apă. Hai, urcă. Bun. Așa, bun. Mult mai bine. Cred că o să jucăm cu Gunful de acum minigame-urile pentru că se vede luminos. A, aici e ăla de ne băgăm prin perete. Nu? Hai că e prima oară. A, trebuie să dăm de maneta aia, așa-i? Semințe. Da, altceva nu putea fi oare. Nu aici era. Aici. Parcă. Nu știu mai simt. Tren era? Da, am trimis două. Unul aici. Și unul aici. Bun, crafting table ar fi de folos acum. Și nu mai este și în fapt? Da, uite, aici mai e unul. Și alta. Ok. Avion. Păi nu, eu nu vreau să mă uit dacă ceva. Nu are nimic. Bă, pune un crafting table, mă, să-mi fac de aia. Ce? Ce să-ți faci? Bă, pe ce apăsam ca să văd cât mai am durabilitate la iteme? Nu mai țin minte. Nu ți arată bine. Nu. Nu știu. Hai că vreau să consum munița. Hai mă. Hai acum tot cum stai munița. Gata. Dar bă, hai să... Ce? Hai să urcăm pe aici. Stai. Bă, îmi trebuie 8 diamante să fac armură. 8 diamante, 8 fier, doamne. Fier. Da. Ca să faci ce? Chestplate. Da. Ne fă-ți cască ca să-mi dai mie cască. Da, tu ai cască. Cum n-am cască? Hai, n-ai cască. Bă, Uite crafting. Aici. acum vin. Și chest. 13. Bun. Un minut până la deci. Unde, mă, unde? Uite acolo. Raul, dă-mi mie casca ta. Am dat mai înainte. Yes. Bun, hai să ne facem ordine în inventar. Dacă mergi. Bun, atât. Bun, Raul, suntem 2 pe 2. Deci trebuie să stăm rapid, trebuie să ne găsim repede, ne băgăm într-un colț și îi zdrobim. Și Ia uite aici. Uite ce frumos se vede sabia. Ui, aici, ui. Uite ce frumos. Ah. Ce mă? Poți face asta, ui? Așa, stai. Stai. Bă, uite, ui cum fac eu, mă. Ui. Aha. Ah, Mă, gata, numai dacă după ce mori. ne băgăm sabia în cap. Așa. Băi, 20 de secunde. Băi, ceasul 3 jumate, mă. Aia e. Mai asună deja.
de 8 secunde și nu avem viața plină. Nu mai plină. Nu. Dar ia mă că un... Bă, stai mă, că am și eu două. Na, hai nu. Luat mă, luat Hai mă rapid, acolo. hai rapid să ne punem undeva. Hai. Uite, ăsta i-a făcut. Nu i-a făcut, mă. I-a făcut. Hai bă, rapid să ne urcăm aici. Bă. Dar stai că vreau să mă urc pe ăsta, mă lași. Mă duc de acolo. Uite, vreau l-ați urcat acolo sus. Da, bă, sărim pe ăsta, mă. Stai. Bă, nu mai i-a făcut. Mirea? Mirea? Gata, putem să-i dăm? Hai pe el. Gata, mă. Gata, hai pe el. Unde e ăla? Unde e ăla? Raul. Vine acolo. Raul. Dă-i Raul. Bun. Da, Raul. Bătaie? Nu, diamante. Nu, diamante. Nu, fier. Stai să pite mele. Și un diamant aveam, mă. Bă, ia, bă. Ce? A, bun. Da, bun, bă. Haide. Da. Bine că ai aruncat casca de zale. Nu, păi tu nu mai zis. Hai, ne bate. Să terminăm o dată. Gata. Aștepți? Hai, ce să faci? Iară? Aha. Am 44 de mere. Da, bun, bă. Hai. Nu stai. Go. Go. Hopa, hopa, vreau să te bat, vreau să te bat. Și o să-ți iață visul. Oh. Ah, eu am câștigat! Bun. Aici încheiem și episodul de astăzi. Eu sunt o fantomă și ne vedem data viitoare.